o grămadă de bunătăți într-o strachină. Nu o să-ți vină să crezi și bunătate de supă ieșit. Mamă, cum merge! Dacă o faci, o muncești, o mănânci și slăbești. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie, mamă cum e! Văliu. Și am pățit cu Costica asta. Ei bine, m-a cam urmărit gajiul ăsta și mi-a zis că nu prea arăt ghinii. Nu mai în cap în cămăș și ar trebui să iau atitudine. M-am urcat și drept pe cântar și mi-a arătat cu 3 cifre, 100. Când am văzut, era să chic jos, nu alta. Și am 2 săptămâni, am zis gata, stop, nu se mai poate, trebuie să încap în cămăș, că altfel trebuie să o iau de la capăt. Cumpăratele. Dragii mei păpușoși, ce să o mai lungesc atât? Vreau să vă arăt cum pregătesc cea mai șmecheră supă care să țină de foame și care să te ajute la slăbit. Așa că în cele ce urmează, asta am să fac. Ingredientele astea minunate din fața mea le vei găsi și acolo jos în descriere. Dacă nu le găsești, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețetica aceasta cu ingrediente, cum de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că hai la treabă. Și apropo, mizamplasul tot eu l-am făcut, că m-am pus aici că o zis că dacă nu muncesc, nu slăbesc. Așa că la muncă, nu l-am întins mâna după o strachină de supă. Hai să-ți arăt cum o pregătesc. Ei bine, am să începe. Drept urmare, o lișică asta încăpătoare de vreo 5 litri, am să dau drumul la foc, las o leacă să se încingă olicica, după care vii și pui partea grasă. Da, ulei de măsline. Vorba aia, nu folosesc ulei de floarea soarelui că e extras din semințe. Folosesc ulei de măsline că e mai așa, mai pe dietetic, mai pe sănătos. Pun și eu cât acopăr fundul acestei cratiței oale, ce ai tu la îndemână, ce am eu la îndemână. Cât să zic, vreo 60 de ml de ulei de măsline. De fapt, e singura grăsime ce o pui la această ciorbiță. Și da, grăsimea bună face bine și la creier și la slăbit. Dar intrăm în domeniul Dr. Cezar și mai bine las pe el să vă explice care e treaba cu biologia, anatomia, chimia, etc. Și ai zis, te stropești uleiul când pui ingredientele? Da, hai să te învăț cum scapi de strocheala asta. Uite, iei sare. Eu am aici o lingură de vreo 6-7 grame de sare. Avem nevoie de sare chiar și cei care suntem cu probleme. Sarea se stinge cu potasiu. Și aici, printre bunătățile astea, avem suficient potasiu încât să nu ne facem neapărat grijă de sare. Asta pentru cei cu probleme cu ceasul. Drept urmare, hai să punem sarea, la prăjit, cum s-ar zice. După sare, e normal că trebuie pusă și apa. Iact, asta, 2 cepi, medii, tocate mai mărunțel, mai cum îți vine așa liptoși. Iată. Și pentru că vreau să câștig leac de timp, am să pun acum și ciupercuțele. Câte ciuperci am eu aici? Ei bine, am să spun așa, 4 ciuperci mai mărișoare, pe care le-am tăiat așa în felii de astea, de jumătate de centimetru. Deși le pun acum ca să aduc aroma aia nemaipomenită de proteină animală. Da, ciupercile și o leacă de usturoi. Am pus și ciupercile și iau și mă plimb de colo-colo. Nu eu prin parc, oricum și plimbarea face ghinii, dar o plimb de colo-colo ca să iasă cum trebuie supa asta minunată. Iată așa, 4-5 minute, nu mai mult, cât să se caramelizeze așa puțin și ceapa și ciupercile. Cât tot vorbeam de usturoi, iată aici, 3 căței de usturoi. I-am lăsat în coajă pentru că coaja mă ajută să protejez usturoiul, adică nu se va arde așa cum se arde usturoiul de obicei. E mai iute decât ceapa și se arde mai repede ca ceapa. Iac, l-am pus. Dar nu uita la momentul potrivit să scoți cojile afară, să nu care cumva să-ți rămână printre dinți. Așa, de amorul artei. Hai, ia și amestecă. Și da, ești pe drumul cel bun. Acum obții aromă de carne nemaipomenită. Fără carne. Da, ia ca așa. Șmecheria e completă dacă vii și cu 3 frunzulițe de astea de dafin. Eu am 3 frunzulițe de dafin de astea de aprilie 2024. Ia câtele, astea, micuțe, ca atâta s-o putut. Le pun și eu aici și le frig puțin. Avem arome și arome și arome. Bun, ce urmează? Ei bine, am să spun imediat. Urmează să pun dovlecel. Un dovlecel în cubulețe de astea, în triunghiulețe, cum vrei tu așa-l tai, cum îți place, cum place copiilor tăi, nepoților tăi, strănepoților tăi, așa-l tai. Îl pun aici. Și mai trebuie. Am și o leac de albitură. Cât să zic, am aici până într-o 100 de grame de țelină rădăcină. O pun și pe asta. Am aici până într-o 100 de grame de păstărnac rădăcină. Dacă vrei, poți să pui și pătrunjel. Însă, păstărnacul e ceva mai dulce. Le pun și pe asta. Mai am morcov. Am aici un morcov, vreo 100 și vreo 50 de grame de morcov, tot așa, în triunghiulețe, în pasteluțe, în rondele, cum vreți voi așa-l faceți. Îl puneți aici. Mai am și niște țelină apio, da, de aia tulpină, o pun și pe asta, 2 tije. V-am zis că fac o supă de o să mă pomeniți, nu alta. Și unde mai puneți că dați jos și din astea. Da, din kilograme de pe burtică, de pe interior, o să arătați nemaipomenit de Paște, nu alta.
Doar din când în când să nu uitați de supa asta minunată cu toate bunătățile. Și mai am aici, mai am un ardei iute. Ia cât și faci, ci că ardei iute ajută la ardere. Și eu am să mă folosesc de șiretricul ăsta și am să pun un ardei iute. Acolo, da. E bine, mai am cam vreo 100 de grame de sfeclă roșie. Le pun și pe astea. Și acum să încep cu condimentele. Am pus sare, am mai pus și o leacă de usturoi, am mai pus și o leacă de dafir, am să mai pun o linguriță rasă de șimbru, 1 gram, 2 de șimbru. Poți pui și proaspăt dacă ai, dacă nu, pui de ista uscat. Am să mai pun o linguriță rasă de turmeric. Da, ai auzit bine, turmeric. Deși, dacă ai să studiezi un pic turmericul, ai să vezi câte beneficii are acest minunat condiment. Îl pun aici. Am să pun și bine cunoscutul piper fără de care nu se poate în orice mâncare. Pui aici o linguriță rasă sau după gustul tău. Și ținte bine în Românie, am să pun ceva ce la supii sau ciorbie nu prea ai întâlnit. Da. Am să pun un vârf de linguriță de chimion. Atenție, nu chimen, chimion. Chimionul e plin de aromă, da? Dacă îți place aroma, e numai bun de folosit. Însă te-aș invita să-l pui pentru că acest chimion ajută la digestie. Da, de-aia îl folosesc ungurii la vestitul gulaș, să ajute cu digestia. Un vârf de linguriță sau după gustul tău. Iar ce mai am aici în față urmează să le pun treptat. Adică o leacă mai încolo după ce se gătesc toate bunătățile astea. De fapt după ce își lasă aromele pe fundul cratiței. Hai, iau și amestec și trag totul la tigaie, să zic vreo 6-7 minute. Ia ca așa, să se amestece toate între ele și să devină ceea ce îmi doresc. Ce fac aici se numește sotare, nici de cum prăjire. Deci mare atenție, nu prăjesc. După cum se vede am ponderat și focul pentru că nu vreau să prăjesc. Vreau să extrag exact ce mă interesează, aromele și bunătățile. 7 minute mai târziu. O trecut minutele? Ei bine, dacă au trecut minutele, cele 7 cât am spus eu, ei bine, treci la pasul următor și pasul următor e următorul. Adică niște brocoli. Da, îl pun tot acum să se frigă și el așa puțin, că am scăpat de mare parte din lichidul de la legume și acum să pun brocoli ca să dea și el de căldură, să se caramelizeze și el. Un gust nemaipomenit și unde mai pui că avem aici acid folic, unde mai pui că avem fibre și multe lucruri benefice. Uite, l-am pus. O jumătate de căpățână de brocoli. Și aici mai am un ardei gras. În mod normal l-aș pune mai spre final. Însă prefer să-l pun acum pentru că toată supa asta va ferbe foarte repede și foarte ușor. Iată, am pus. Iau și amestec și mai las undeva la 5 minute. De-aia îi zice supă și nu îi zice ciorbă. Ar fi fost mai apoasă ciorba. Însă eu vreau să fac supă. Da? Dacă vrei să o pasezi, ești liber să o faci. Însă eu te-aș sfătui să o lași așa pentru că e plină de bunătăți. Și păcat ar fi să nu privești supa asta vizual corect. Câteva momente mai încolo. Dacă ați auzit semnalul de câteva momente mai încolo, înseamnă că câteva momente mai încolo au trecut. Drept urmare, am să pun apă. Apă fierbinte de la domnul robinet sau de pe Sfântul Aragaz. De unde ai, de acolo pui. Am aici 1 litru și am să mai pun, sper eu, încă 1. Ia câtă, deci 2 litri de apă fierbinte pusă peste supa asta minunată. Ce rămâne de făcut decât să avem puțintică răbdare. Undeva la 40 de minute, aș crede eu, ciorbița asta ar trebui să fie gata. Oricum, gustă pe parcurs să te asiguri că totul e exact cum trebuie. Nu oprești focul până când nu ești mulțumit de toate legumele. Să fie exact cum trebuie, pe gustul tău. Așa că, pe gustul meu o voi face. Iar înspre final, cu 10 minute înainte, am să pun mazărea. Vreo 50 de grame de mazăre. De ce? Să-și păstreze culoarea asta frumoasă, minunată, plină de viață, deși e congelată. Iar aici, buruiana asta, o să spun la final despre ce e vorba. Sau dacă ești cunoscător, vei ști fără nicio problemă ce buruiana am eu în față. Până atunci, dau iama în grădină să iau niște pătrunjel proaspăt, cules. Hai că ne auzim de grabă. Hai, Costică, și tu, că nu pot să trebuie să-mi pun șubotele. Am plecat. O leacă mai încolo decât 3 minute. Și vorbești, domnule. Nici bine n-am ajuns în grădină și am cules și eu o leacă de tarhon și o leacă de pătrunjel și am mai stat un chic de vorbă cu vecinul, nici nu a trecut tot timpul, am gustat și aproape gata. Nici mai mult, nici mai puțin de 25 de minute. Tăiet în felul ăsta, gătit în felul acesta, îți pare că treaba e bună. Poate au ajutat o leacă și ingredientele, poate au ajutat o leacă și gătirea aia care am făcut-o înainte, sotarea aia la legumi, dar e nemaipomenită. Deocamdată atâta zic, după care o zgustăm și am să spun și eu ieșit. Acum am să pun cele 50 de grame de mazăre congelată, că încă nu a ieșit asta proaspătă. Ia ca așa,
Și, dragi pofticioși, ce mai rămâne de făcut? Cât fierbe și măzărica asta, vreo 5 minute, eu o să toc bunătatea asta de buruiană și bunătățile astea alte de buruiene. Imediat o fac. Imediat. Stai numai să vezi. Ia ca așa. Gata, pofticioșilor, gata. Am terminat supa. Nu fac altceva decât am să opresc focul. Ia ca așa. Am să pun și eu spanacul. Da, o mână bună de spanac, proaspăt, cât se poate de proaspăt. Pun și eu peste. Nu-ți fă griji că e prea voluminos. Deloc nu-ți fă griji. Iar aici am jumătate de legătură de pătrunjel proaspăt culeasă din grădină cu niște tarhon proaspăt cules și el din grădină. Ia ca așa pun peste. Deja se poate vedea cum se topește acest minunat spanac. N-are nevoie de fierbere. Și unde mai pui că spanacul vine și el cu minerale importante, avem fier, avem vitamine, avem tot ce trebuie. Și da, pătrunjelul și tarhonul vitaminizează și ele. De-aia, practic, când închizi focul, atunci vii și revitaminizezi supa, ciorba, zeama sau ce mai dorești tu să faci. De-aia se pune la final. Și uite și tu cât de repede zgătești supa asta. Da, nu o luat nici măcar jumătate de oră. Mamă, abia aștept să mănânc, să spun și ție ce am eu aici în farfurie. Uei băieți, nebunie curatul ești aici. Nu o să-ți vină să crezi și bunătate de supă ieșit. Atât de bună, atât de gustoasă, atât de aromată, parfumată, tot ce trebuie. Unde mai pui că supa asta luptă și cu kilogramele. Da, dacă o faci, o muncești, o mănânci și slăbești. Condiția ar fi să nu mai exagerezi pe lângă, să nu pui prea multă pâine sau prea multă smântână sau de astea. E nemaipomenită, nemai întâlnită, nemai cunoscută. Ia, priviți voi aici ce bunătate. O grămadă de bunătăți într-o strachină. Un fel de minestrone, așa, o supă mai deasă, italienească. Doar că nu prea are nicio treabă cu ea. N-am pus barabule, n-am pus decât chestii de alea care îți de bun simț pentru lupta cu kilogramele. Hai să vedem ce ai aici, că nu mai pot de poftă. Îmi place cum arată de numai. Hai să vedem cum e. Suflă o leacă costică. Văliu. Vei da bunii mei. Mamă, cum merge! Spanacul ce l-am pus la urmă cu tarhon și cu pătrunjel ridică totul la alt nivel. Iar gustul acestei supe este într-adevăr un deliciu. Mamă, cum e! Unde mai pui că e și de post, unde mai pui că e și plin de vitamine și minerale, unde mai pui că te și satură. Dragilor, supă cu de toate. Bună de numai. Pofticioșilor, ce mai e de zis decât sărmâna pentru masă? De fapt, eu de-abia acum încep. O să spun sărmâna pentru masă, mai acuș o leacă. Dar până mai acuș, vă spun doar așa. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta e trecută pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vom revedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi plămâni amintiri mereu pofficios cu gândul la bunătatea asta de supă de slăbit. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți și mai supli data viitoare. Pa și toate cele bune. Și apropo, acum azi cu -2, adică 100 -2. Am dat jos 2 kg. Yes! Numai cu bunătăți.